Salutare, dragi prieteni! Astăzi vorbim despre unul dintre cele mai importante evenimente din creștinism, Paștele. O să explorăm semnificația sa profundă, legătura cu Vechiul și Noul Testament și de ce această sărbătoare este esențială pentru toți credincioșii. Pregătiți-vă pentru că va fi o călătorie fascinantă prin istoria și înțelesurile divine ale acestei zile sfinte. Capitolul Originile Paștelui în Vechiul Testament. Înainte de a înțelege Paștele creștin, trebuie să mergem înapoi în timp, în Vechiul Testament, la momentul în care poporul Israel era sub robia Egiptului. Dumnezeu l-a trimis pe Moise să elibereze israeliții, dar faraonul a refuzat. Au venit cele 10 plăgi, iar ultima a fost cea mai devastatoare, moartea întâilor născuți. Însă Dumnezeu le-a dat israeliților o cale de scăpare. Le-a poruncit să sacrifice un miel fără cusur, să-i ungă sângele pe ușorii caselor lor și să-l mănânce împreună cu azimă și ierburi amare. Aceasta a fost prima sărbătoare a Paștelui, numită în ebraică Pesach, adică trecere, deoarece îngerul morții a trecut peste casele celor care aveau sângele mielului. Exod 12:3. Sângele vă va sluji ca semn pe casele unde veți fi. Eu voi vedea sângele și voi trece pe lângă voi. Această sărbătoare a fost instituită ca un legământ veșnic pentru poporul lui Dumnezeu, amintindu-le de eliberarea din robie. Capitolul 2. Împlinirea prin Hristos. Dar ce legătură are acest eveniment cu Paștele creștin? Ei bine, totul. Pentru că exact așa cum sângele mielului a salvat israeliții de moarte, sângele lui Iisus Hristos ne salvează pe noi de moartea veșnică. Ioan 1:29. Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Iisus a intrat în Ierusalim exact în timpul sărbătorii Paștelui evreiesc, iar ultima sa cină cu ucenicii a fost chiar o cină pascală. Doar că el avea să fie adevăratul miel de jertfă, sacrificat pentru păcatele întregii omeniri. Matei 26:28. Luați, mâncați, acesta este trupul meu. Beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Prin moartea sa pe cruce și prin învierea sa, Iisus a împlinit în mod suprem semnificația Paștelui. Capitolul 3. Răstignirea și învierea, victoria supremă. Ziua răstignirii părea să fie un moment de înfrângere totală. Iisus, nevinovat, a fost condamnat la moarte pe cruce, batjocorit și părăsit chiar și de unii dintre ucenicii săi. Dar el a murit pentru noi. Isaia 53. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Dar vestea cea mai bună este că moartea nu a avut ultimul cuvânt. Duminică dimineața mormântul era gol. Iisus a înviat, a învins moartea și ne-a oferit viața veșnică. Matei 28:6. Nu este aici, a înviat după cum a zis. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul. Acesta este motivul pentru care Paștele este atât de important pentru creștini. Nu doar că ne amintim de jertfa lui, dar celebrăm viața, victoria și speranța pe care ni le-a oferit. Capitolul 4. Semnificația Paștelui pentru noi astăzi. Ce înseamnă, de fapt, Paștele pentru noi? Înseamnă iertare, har și speranță. Moartea și învierea lui Hristos ne-au eliberat de păcat și ne-au dat acces la o viață nouă. Romani 6. Așadar, prin botezul în moartea lui am fost îngropați împreună cu el, pentru ca, după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Paștele este un moment în care ne reamintim că moartea nu mai are putere asupra noastră, că, indiferent prin ce trecem, avem speranța vieții veșnice. Capitolul 5. Cum ar trebui să sărbătorim Paștele. În loc să ne concentrăm doar pe lucrurile exterioare, ouă vopsite, cozonaci și tradiții, haideți să ne amintim adevărata esență a sărbătorii. 1. Reflectă la sacrificiul lui Hristos. Citește din Biblie pasajele despre moartea și învierea lui. 2. Mulțumește-i pentru harul său. Roagă-te și exprimă-ți recunoștința. 3. Trăiește în lumina învierii. Nu doar o zi, ci în fiecare zi. Fii o lumină pentru cei din jur. 1 Corinteni 5. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Concluzie. Așadar, Paștele nu este doar o sărbătoare, ci inima Evangheliei.
Este despre moartea și învierea lui Isus, despre dragostea sa nemărginită și despre speranța pe care ne-a oferit-o. Astăzi sărbătorim victoria lui Hristos, să ne amintim că El trăiește. Și pentru că El trăiește și noi vom trăi veșnic cu El. Ioan 11:25. Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Hristos a înviat. Sărbători binecuvântate!